București, România. Cine a pus fotbalul în drum, ăla a fost om nebun. La București, fotbalul de import din Uniunea Sovietică a fost adus cu tancul. Azi se împlinesc 63 de ani de când un tânăr ofițer de perspectivă din noua armată populară, pe numele lui de scenă Nicolae Ceaușescu, se îngrijea să apară jucăria care peste ani avea să fie disputată de un cioban de perspectivă, George Becali, și de borduriștii din tribune, aruncătorii de borduri, bastarzi ai grenadierilor din armata română. Ceaușescu, un tovarăș care avea drept de inspirație și de respirație asupra milioanelor de oameni care trăiau în țara asta, a vegheat ca Stelei să-i fie bine de-a lungul deceniilor. Ba chiar Steaua beneficia de urmările efectului Ceaușescu și vreo 10 ani după ce părintele Stelei a fost folosit pe post de țintă la un concurs de tir organizat la Târgoviște. Steaua a câștigat Cupa Campionilor Europeni, performanță care acum ar avea la pariuri pentru orice echipă românească o cotă de 1 miliard la 1. Da, Steaua a câștigat cea mai urâtă finală din istorie și a avut culoarul ideal, dar acestea sunt date de subsol. Steaua a luat fotbaliștii cu arcanul, cu posturi de ofițeri plătite gras, cu videouri, cu promisiuni de contracte pe 3 ori în străinătate. Și acestea rămân date în umbra celor 23 de titluri de campioană și a celor 20 de cupe ale României. Arbitrii au fost mari prieteni ai Stelei. Hagi a fost furat de pe sârmă ca niște nădragi puși la uscat în curtea celor de la spotul studențesc. Pentru Steaua, meciurile durau peste 100 de minute dacă era nevoie. Steliștii plecau de pe teren când avea chef un anume Ceaușescu. Dar pentru că oamenii iubesc puterea și nu onoarea, românul s-a născut poet, dar la primul meci de fotbal văzut s-a făcut stelist. La mulți ani Stelei, într-o țară transformată într-o cazarmă zeci de ani și cu mentalități rămase încă în cazarmă, Steaua a fost marea bucurie a celor încorporați în unitatea militară UME 001 România.